Salutare, guys! Asta e anunțul real. De ce nu am mai postat de 2 zile aici este? Pentru că am fost la mare și nu am nicio scuză că nu știam ce să zic. Da, mulțumesc, Răzvan, că te-ai abonat la mine. Ți-am zis să te abonezi. Da. Iai. Da, eu sunt într-un grup cu oameni care au mulți bani, Robux, și eu am... Dar da, o să mai ne vedem după alt videoclip mâine. Nu știu dacă tot o postez cam pe la... Că eu o să am mâine școală online, cred că la 10 o să termin orele. Bine, la 12 și 32 sau la câtva o să postez un video nou. Da, o să fie cu Mimi sau o animație, am făcut doar cu... Nu puneam pe pizza, mamă ce cool! Și da, am făcut Jupiter ca să înțelegeți, pentru că așa este. Și mulțumesc că ați văzut clipul ăsta. Ne mai vedem, bye bye!